Salut! Sunt Adrian Tudose și spun bun venit pe canalul Natură și Fotografie. Astăzi vă invit într-o tură foto în care vom fotografia animale sălbatice în Alpii elvețieni. Vom porni pe un traseu relativ ușor, care pleacă de la cota 1400 de metri și urcă pe curbă de nivel până la 1700 de metri. Mă aștept pe acest traseu să întâlnesc animale sălbatice, precum capre negre și capre ibex, sau poate și alte surprize. Vom vedea. Așadar, vă invit într-o călătorie frumoasă prin munții Alpi, unde ne vom bucura de peisaje de poveste. Vizionare plăcută! Deci ne-am intrat bine pe traseu și deja am întâlnit peste 20 de capre negre. O surpriză absolut neașteptată. Adulți, pui, a fost extraordinar de frumos. Trebuie să fiu puțin mai vigilent, așa că o să vorbesc mai puțin pentru că când mergi pentru animale trebuie să faci în liniște. Surprizele pot apărea oricând, nici nu te aștepți. S-ar putea ca după acest urcus să întâlnesc altceva. Uitați, dragilor, ce priveliște superbă avem. După cum vedeți, acești mesteceni au fost rupți de avalanșe. Mai este un pericol aici iminent când sunt avalanșele, de aceea acest traseu nu este recomandat pe timp de iarnă. În zona aceasta cred că sunt și cocoși de munte. Nu sunt sigur, dar am o bănuială.
De aici mă apropii de zona unde ar trebui să găsesc caprele ibex. Sper să fie cu noroc, la fel cum a fost pentru capre negre. Rămâne de văzut. Dacă nu, o să vă pun niște imagini din arhivă. Se pare că vom avea noroc și de ibex. I-am văzut deja, sunt la o distanță destul de mare din ce văd, undeva acolo în spate. Dar pentru că am teleobiectiv, nu o să fie o problemă. Nu știu dacă voi reuși să fac ceva fotografii interesante, oricum am făcut destule cu aceste animale. Dar măcar o să vi le arăt aceste frumoase animale, extraordinar de capabile de a se cățărea pe stânci cu un nivel de pantă foarte mare. O să le vedeți. Locul ăsta este extraordinar pentru fotografia macro, pentru că întâlnești foarte multe plante, foarte multe flori și, bineînțeles, foarte multe insecte și fluturi. O să vă iau cu mine în aceste călătorii la vară, dacă suntem sănătoși, și o să vorbim și despre fotografia macro, pe care eu o îndrăgesc foarte mult. Am ajuns la finalul traseului de astăzi. Caprele sunt undeva în acea parte. O să le filmez pentru că fotografii de la distanța la care sunt nu pot face, dar o să le vedeți destul de mari în cadru. Am avut bafta să dau peste unul dormind, destul de aproape, acesta a fost foarte aproape, dar se pare că cu caprele cam asta a fost astăzi. Am văzut câteva flori aici și o să să pun obiectivul macro, să fac câteva fotografii macro. Am văzut niște prândușe și ceva clopoței, așa se numește, cred, nu știu. Haideți să vedem ce este. După cum știți, în fotografia macro este foarte important să ne coborâm la nivelul subiectului. Așa că un ecran abatabil, un trebuiet ca acesta, cu coloană centrală care se rabatează în poziție orizontală, este de mare ajutor. Iar aceste flori solicită o compoziție pe verticală, pentru că minte mai bine cadrul. Am ajuns la finalul episodului de astăzi, la primul episod. Eu mă pregătesc de întoarcere către casă. Vă mulțumesc dacă ați stat până la finalul acestui vlog. Iar dacă v-a plăcut, lăsați și voi un comentariu sau dați mai departe. Vă mulțumesc frumos. La revedere! Numai bine!